Un grav accident rutier a avut loc ieri la prânz în Botoșan, pe strada Sucevei, în zona unui cunoscut hipermarket. Șoferul unui bolid de lux a încercat să depășească mai multe mașini și a fost lovit în lateral de un autoturism care ieșea din parcarea hipermarketului. În urma impactului, bolidul a ajuns pe trotuarul din zona unității militare și a lovit o femeie care era împreună cu un copil. De asemenea, încă o persoană din mașina care a produs accidentul a fost rănită. Toate cele trei victime au fost preluate de ambulanțe și transportate la spital. Femeia de pe trotuar rănită a fost direcționată spre Iași. Aceasta a suferit o fractură deschisă la piciorul stâng și trebuie operată la chirurgie vasculară. Copilul a suferit mai multe fracturi, dar este stabil.